Familia Popescu și restaurantul bunicilor. Familia Popescu trăiește într-un oraș mic. Ei au un restaurant vechi. Restaurantul se numește La Bunici. Bunicii l-au început de mult. Bunicul Ion gătea bine. Bunica Maria făcea prăjituri dulci. Acum lucrează fiul lor, Andrei. El conduce restaurantul. Andrei are 45 de ani. Este înalt și puternic. El are păr castaniu și ochi verzi. Zâmbește mereu clienților. Soția lui este Elena. Ea are 42 de ani. Elena este veselă și harnică. Are păr blond și ochi albaștri. Ei au 2 copii, Mihai și Ana. Mihai are 16 ani. Este înalt, cu păr negru. Ana are 12 ani. Ea este mică și are păr roșcat. Ochii Anei sunt verzi. Ea desenează meniuri frumoase. Familia are un câine și o pisică. Câinele este Rex. Pisica se numește Luna. Este gri și mică. În fiecare dimineață, familia se trezește devreme. Ei gătesc mâncare bună. Andrei face sarmale. Elena face plăcinte dulci. Mihai pune flori pe mese. Ana scrie numele mâncărurilor. Clienții vin zâmbind. Ei spun că mâncarea este gustoasă. Pe perete sunt poze cu bunicii. Scrie cu dragoste din 1970. Duminica. Familia mănâncă împreună. Ei râd și povestesc. Rex stă lângă masă. Luna doarme pe genunchii Anei. Andrei privește restaurantul. El este mândru. Familia Popescu adorme fericită. Ei visează la o nouă zi. Mulțumim că ați vizionat videoclipul nostru. Pentru a vedea următoarea poveste românească din colecția noastră, vă rugăm să vă abonați la canalul nostru.